Tu știi, eu știu. Că vin, că merg, încerc, că reneg. Și dacă îți dă, și dacă nu, și dacă da, cum aș fi eu, cum ai fi tu, atâta. Ca și cuvânt, conțin. Poate, adevărul e o mință, adevărul doare. De ce oare? Pentru că e acolo, undeva departe. Poate e pe o parte, poate pe alta. Poate nu știi, ala-bala, cumva. Da. Să nu fiu eu. Ce-ți descriu, îți scriu. Mereu. Nu aș putea să fac altceva. Sunt condamnat, sunt damnat. Anafi. Aș fi dintre niște ființe de părinți sfinți care cumva i-am jurat. Am jurat la ei, dragii mei, dragi părinți, nici atât, nici cumva, cum eu știu cât s-ar putea să nu fiu nimica. Îmi duc tot în derizoriu. Nu mai vrea că n-aș putea să-ți face nimic altceva decât am închinat la limba mea română, care o să stea și o să rămână. Iată, te iubesc, iubita mea.